ce ai venit aici? Păi am venit cu prietenii mei ca să mă distrez și ca să văd cum joacă lumea lor. Tu ce joc preferi? League of Legends. League of Legends. Counter-Strike Global Offensive ai încercat? Păi jucam de mult CS, dar n-am venit în special pentru Counter-Strike. Am înțeles că n-ai venit special, dar Counter-Strike Global Offensive l-ai jucat? Nu. Doar versiunea 1.6. Versiunea veche, da, 1.6. Ce părere ai despre evenimentul ăsta? Îți place atmosfera sau care este? Păi, atmosfera e plăcută, lumea e prietenoasă, în primul rând. Adică nu sunt genul de oameni răutăcioși sau ceva de genul. Ce îți place cel mai mult aici? Păi, Miss Fortune și restul, organizarea, nu știu, jucătorii de LOL de mai de acolo, din cealaltă parte, toată lumea e fericită și, mă rog, atmosfera e bună. Câți ani ai? 14 ani. Părinții tăi știu că ești pasionat de jocul League of Legends? Da, știu că sunt pasionat și nu prea sunt de acord, pentru că toată ziua stau pe capul meu să învăț și, mă rog, chestii de genul ăsta, dar mie îmi place în continuare. Faci parte dintr-o echipă sau te-ai gândit să, cu prietenii tăi să vorbești și să formați o echipă și să participați la concursuri? Ne-am gândit mai de mult, dar au intervenit școala și tot felul de probleme și deocamdată suntem pe bară. Pe timp? Poate, nu știu. Cât timp te joci? Pe zi, de exemplu? Păi cam 60% din timpul liber. 2-3 ore pe zi, minim. Și pe săptămână de câte ori? În fiecare zi. Adică de 10, 11, 12 ori, de la 10 în sus. Și în afară de școală și faptul că stai să te joci, mai faci și altceva? Păi practic sportul karate de vreo 9 ani aproape. Și, mă rog, îmi place mișcarea, în general sport, să fiu în formă, să fiu sportiv. Și calculatorul și școala mai puțin.